Mulți cred că logopedul se ocupă doar de corectarea pronunției, dar adevărul este că munca logopedului este mult mai complexă. Logopedul sprijină dezvoltarea comunicării și intervine în numeroase situații, nu doar atunci când un copil nu spune corect un sunet. Iată câteva dintre dizabilitățile și tulburările unde logopedul este absolut necesar. Dizabilități intelectuale și de dezvoltare, tulburări din spectru autist, sindrom Down, dizabilitate intelectuală, tulburări neurologice și motorii, paralizie cerebrală, afazie după AVC sau traumatisme, dizartrie, tulburări de auz și procesare, hipoacuzie, surditate, tulburări de vorbire și limbaj, dislalie, bâlbâială, tulburări de voce, întârziere în dezvoltarea limbajului, tulburări de învățare, dislexie, disgrafie, discalculie. Alte condiții, cum ar fi frenul lingual scurt, anchiloglosie, malformații orofaciale, traumatisme cranio-cerebrale. Așadar, logopedul este esențial oriunde există dificultăți de exprimare, înțelegere, citire, scriere, fluență sau comunicare. Nu e vorba doar de sunete, e vorba de viață, autonomie și incluziune. Adresați-vă la timp la logoped.